Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Astăzi suntem împreună la o nouă lectură generală pentru anul 2026, cu o lectură pe case astrologice, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar înainte de a începe lectura propriu-zisă, am zis să vă spun ce este cel mai important, fără să vă mai dau date tehnice din punct de vedere astrologic, ci pur și simplu să vă spun de fapt ce este esențial de știut pentru acest an 2026. Acest an, cel puțin din punct de vedere astrologic, este privit ca un an de renaștere, de reconstrucție, de noi începuturi și asta pe o scară foarte largă, atât individuală, dar cât și planetară, globală, da? Este un an care, desigur, va închide anumite capitole importante din trecutul nostru, dar în același timp va deschide altele care vor fi mult mai clare, mult mai concise și mult mai autentice. Într-adevăr, avem parte și vom avea parte de-a lungul lui 2026 de o energie foarte puternică, o energie a schimbării, o energie în același timp nu numai a schimbării, ci și a evoluției. Trebuie să vă spun că nu este neapărat prima oară când omenirea se confruntă cu aceste aspecte astrologice și cu un an asemănător cu 2026. Acest lucru s-a mai întâmplat și cu Pluton în Vărsător s-a mai întâmplat și în secolul XVIII, am avut de asemenea și în secolul XIX, deci dacă omenirea a putut să facă față atunci, și noi putem să facem față acum. De asemenea, aș mai spune că, într-adevăr, sunt anumite planete lente, foarte lente, da? Care se mișcă la zeci de ani, poate chiar și vorbim de sute de ani, cum ar fi, de exemplu, nu știu, Saturn, Neptun, Uranus și chiar Pluton, da, care mare de stat 18 ani în Vărsător, dar care ar fi particularitatea că în acest an aceste planete lente vor sta în semne în care nu au mai fost, în care nu au mai fost de zeci sau poate chiar sute de ani. Tocmai aici apare acest marcaj special de reconfigurare astrologică, oarecum fără precedent, nu? În lumea modernă pe care noi o trăim. Ce înseamnă asta? Că societatea și identitatea noastră colectivă, valorile tradiționale, vor fi regândite foarte, foarte profund. Va fi ca o redeschidere, o căutare profundă a acelei lumini divine din noi, din fiecare dintre noi. 2026 ne vorbește mai mult de o reînnoire după tensiunile cu care știți foarte bine că ne-am confruntat în 2025. E un contrast care apare între 2025, care a fost un an destul de tensionat, și 2026, care vine cu această vibrație care îți spune reinventează-te, reorganizează-te. Este un an în care atât omul ca și individ, cât și societatea cumva sunt privite, cum să zic eu, ca fiind chemați să se adapteze, să învețe din experiențele pe care le-a avut și să construiască ceva mult mai solid, dar ținând cont de lecțiile învățate. Desigur, este un an care aduce și, nu știu, oportunități, aduce responsabilități, dar aceste șanse, aceste oportunități care vin vor fi reale. Da? Nu va fi doar ceva de imagine, vor fi reale și aici este un lucru important și care face diferența și care sperie de fapt pe toată lumea.
De ce? Pentru că pentru cei deschiși la această schimbare va fi un an super bun. Da? Pentru cei care sunt capabili să-și asume responsabilitatea propriilor acțiuni în așa fel încât să și evolueze, așa că este un an într-adevăr în care se reașează la un nivel global lucrurile, noile direcții și noile perspective. Impactul pe care îl va avea din punct de vedere astrologic asupra omenirii, asupra oamenilor, va fi unul, din punctul meu de vedere cel puțin, destul de pozitiv. De ce? Pentru că noi vom obține acea claritate, atât la nivel emoțional, cât și în relațiile noastre cu ceilalți, indiferent că vorbim de sentimentale, sociale, da? De acele relații atât sociale cât și sentimentale și de o mai bună maturizare. Trebuie să vă spun că acesta nu va fi un an al divorțurilor, de exemplu, da? Chiar se vor lega foarte multe cununii, căsătorii se vor face, dacă să nu mă înțelegeți greșit. Vor avea loc mai multe căsătorii decât poate a fost în 2025, da? Partea asta cu divorțurile va fi destul de mică în cantitate. Alții poate își vor vindeca, își vor redefini prioritățile, ce este ce e mai important pentru ei și se vor canaliza decât pe acel aspect al vieții. În general vorbim așa de o reconstrucție la nivel atât personal, financiar, dar și global. Este o energie, ca să zicem așa, o energie generală care este mai mult orientată spre acțiune, dar și spre autonomie. Eu să fac, eu trebuie să acționez. Este acel îndemn, așa cum am mai spus, în care fiecare va trebui să facă ceva, să vadă ce are nevoie și în felul ăsta să-și construiască drumul, pentru că e și un an cu energie numărul 1, da? Din punct de vedere numerologic. Așa mai pe scurt aș spune că anul 2026, dragilor, este un an de început la nivel atât personal cât și colectiv. Este o reconfigurare foarte profundă a acestei energii la nivel global. Vom trece de la a sta în tensiune la a acționa și a fi responsabili atunci când acționăm, iar toate șansele, toate oportunitățile care vor veni în viața noastră ne vor transforma real. Și mai ales pe cei care își vor asuma această schimbare. Un lucru și mai important pe care vreau să vi-l mai spun în încheiere, faptul că vor dispărea la nivel de lideri, vor dispărea încet, încet, nu va mai fi nici că stânga, nici că dreapta, ci pur și simplu cumva, nu știu, ca să vă dau un exemplu, acest Pluton învărsător care intră deja din 2024, cred prin noiembrie, se repetă, ca să zic așa, un ciclu din viața, din istoria omenirii, este foarte asemănător cu perioada Revoluției franceze. Da? Când ce s-a întâmplat atunci? Undeva în foarte multe țări monarhia a dispărut, da? Și au apărut noi lideri, noi conștiințe, un nou mod de a gândi. Tocmai de aceea vă spun, dacă ei au reușit să facă față atunci, nu ar trebui să ne speriem, ci ar trebui să fim mult mai deciși și mult mai, cum să spun eu, să nu mai luăm lucrurile ce ni se servește, ci să obținem informații, pentru că alea vor conta foarte mult. Zic că v-a fost de ajutor acest mic intro și haideți să vedem cu ce vine anul 2026 pentru voi, dragilor din Berbec. Pe case astrologice, să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în 2026 pentru fiecare casă astrologică. Și încep să pun cărțile, după care le voi lua pe rând să vedem ce ne spune fiecare.
voi lăsa în mijloc și pentru surpriza sau ce este important de știut. Voi pune și câte o carte din energia Yin și Yang. Ia să vedem care este surpriza pentru dragii mei din Berbec sau ce trebuie ei să știe, ce este important de știut. Ia să vedem. Bun. Asta le vom vedea la urmă. Haideți să începem cu prima casă, care este casa ascendentului și care ne vorbește despre felul în care voi vă arătați celorlalți, personalitatea voastră sau cum vă percep ceilalți pe voi. În acest nou an 2026 avem o regină de bâte. Dragilor, voi veți avea o energie destul de pregnantă pentru că este o carte care vă poate reprezenta pe voi. Veți fi foarte energici și lumea vă va percepe ca persoane dominante, decise, care nu se vor lăsa până nu vor obține ceea ce își doresc. Trebuie să vă spun că voi, ca și zodie, în mod particular veți avea undeva pe, cred că pe 20 martie, veți avea efectiv vreo 6 planete în zodia voastră, așa că sunteți una din protagonistele, dintre zodiile protagoniste, atât voi cât și cei din zodia Pești, în acest an 2026, adică va fi un an destul de energic, în particular pentru zodia voastră. Această regină de bâte mie îmi spune că în afară de faptul că veți fi foarte dominanți, foarte deciși, trebuie să știți că veți fi și foarte independenți. Vă veți dori să dețineți controlul în general asupra propriei voastre vieți sau asupra unor anumite situații care sunt de interesul vostru. Nu știu cât de tare veți accepta răspunsurile negative, cert este că veți avea un magnetism aparte și de obicei chiar și din punct de vedere relațional aș spune că puneți destul de mult în relația voastră și o veți face cu pasiune și așa veți fi și percepuți. Mergem mai departe, casa a doua care ne vorbește de bani, de finanțe, de economie. Avem un as de spade. Să știți că din punctul ăsta de vedere veți fi mult mai cum să spun eu, mult mai corecți, ca să zic așa. Veți aborda un nou stil de a aborda situațiile care sunt legate de bani. Nu veți lua decizii atâta timp cât mintea voastră nu analizează, nu vede foarte clar cum este respectiva situație legată de finanțe, de bănuți, ceea ce nu este un lucru rău. Eu aș mai spune că anul 2026 pentru voi vine și cu atenționare pe partea asta a bănuților. Încercați totuși să fiți foarte atenți atunci când vreți să investiți în ceva. Nu o faceți sub o formă foarte superficială și ar fi bine de știut mare atenție la împrumuturi. Dacă voi vreți să împrumutați pe cineva, pentru că e posibil să, cum să spun eu, să fie foarte greu de recuperat. Cel puțin în prima jumătate a anului 2026. Aici trebuie să fiți un pic atenți. Dar, per general, așa, aș spune că veți face analize foarte profunde în ceea ce privește banii și e ca și cum îți dai seama, nu? Este o sabie cu două tăișuri. Și atunci sunteți mult mai precauți și e posibil, într-adevăr, să vă adaptați în funcție de situația respectivă. Asta mult pe partea asta a economiei, a banilor, a finanțelor, da? Dar, per general, aș spune că, mai ales când e vorba de ceva nou pe planul ăsta financiar, până nu veți vedea lucrurile foarte clar, nu vă veți arunca așa cu capul înainte. Casa a treia, avem un 2 frumos de cupe. Casa a treia ne vorbește despre comunicarea voastră, despre călătoriile voastre, în general călătoriile scurte, despre felul în care voi comunicați. Și trebuie să vă spun că cu acest 2 de cupe, comunicarea va fi una destul de bună. De ce? Pentru că Doiul de Cupe este o carte pozitivă și veți reuși oarecum să vă conectați foarte bine cu ceilalți, chiar și dacă aveți de dat vreun interviu, cumva veți crea o impresie foarte, foarte bună.
Asta vă va ajuta să închegați, ca să zic așa, noi relații, da? Poate chiar la nivel matrimonial, nu? Dar, în general, comunicarea vă va ajuta tare mult și veți simți. Când o faceți, veți simți că aveți o conexiune cu cealaltă persoană și lucrul ăsta vă va ajuta foarte mult. De asemenea, comunicarea poate să fie importantă chiar și când e vorba de finanțe. Adică să vă spuneți punctul de vedere într-o manieră, ca să zic așa, clară, concisă, în așa fel încât să existe o energie plăcută atunci când dialogați cu ceilalți. Referitor la călătoriile scurte, aș spune că și ele sunt destul de bine aspectate. Nu se întrevede, s-ar putea să vă avantajeze. Adevărul este că atunci când aveți drumuri scurte de făcut, în marea lor majoritate eu aș zice că ar fi legat foarte mult de relațiile sentimentale, aceste drumuri scurte, dar există o conexiune bună, există o energie bună. Haideți să vedem casa a patra. Casa a patra care ne vorbește de cămin, ne vorbește de familie, de părinți, de în general așa cam tot ce ține de rădăcinile voastre. Și avem acest paș de bâte, încă o dată zodii de foc, la fel ca și voi. Acest paș de bâte îmi spune în felul următor: relația voastră cu familia, de exemplu, și mai ales poate relația cu proprii voștri copii, va cunoaște o perioadă de schimbare. Va cunoaște o perioadă de schimbare importantă în viața voastră și e posibil ca de-a lungul acestui an 2026 să descoperiți ceva foarte important care vă poate schimba efectiv întreaga viață într-un mod foarte pozitiv. Acest lucru vă poate învăța cum trebuie să acționați, să știți dacă cineva are intenții bune sau nu vis-a-vis de voi din mediul ăsta familial, din mediul vostru, cum să spun eu, al rădăcinii voastre, de unde voi proveniți. Putem vorbi, nu știu, dacă vorbim de casă, de proprietăți, practic, pentru că ne poate vorbi și de schimbare de casă sau renovare de locuință. Acest paș de bâte poate veni și la un moment dat și cu o veste bună vis-a-vis de acest aspect. Ori că în sfârșit poți să începi acea renovare a casei, ori că în sfârșit poți să schimbi o locație. Da? Dar pe general, așa, eu aș spune că cumva sunteți pe calea cea bună din punctul ăsta de vedere al legăturilor cu familia, cu rădăcinile voastre, cu copiii voștri, cu faptul că, sau cu acel loc pe care voi îl numiți cămin, îl numiți casă, lucrurile vor sta destul de bine și mie mi-apare aici un nou început într-unul din aceste domenii, dar un început care va veni în urma unei vești, eu zic că bune. Simt că este o veste bună care să vă ajute ori să vă închegați mult mai bine cu familia voastră, cu părinții voștri, cu frați, surori sau chiar ceea ce este relaționat cu o casă. O schimbare poate sau chiar o reparație a unei case. Avem casa a cincea. Casa a cincea care reprezintă dorințele voastre ascunse. Dragilor, acest 9 de spade este ceva care vă va mai măcina, din păcate, și în 2026 vis-a-vis de anumite proiecte. Anumite proiecte care poate până acum pe voi v-a făcut mândri, v-a făcut să fiți speciali. Aș spune că pe acest tronson, pe această casa a cincea, vor fi lucruri care or să vă cam dea bătăi de cap cu acest 9 de spade și cred că ce este cel mai important, proiectul pe care îl aveți voi în minte, pe care vreți să-l faceți real, să-l duceți la realitate, va fi posibil obstrucționat, va fi împiedicat de o cauză externă.
de cauză externă care e posibil să vă provoace anumite temeri, anumite gânduri negative. Eu trebuie să vă spun că pentru a depăși aceste lucruri, pentru a vedea că proiectele voastre încep să se miște, în primul și în primul rând trebuie să ieșiți din această energie negativă și să nu, cum să spun eu, să nu permiteți anumitor lucruri să vă afecteze, să învățați să puneți anumite limite, mai ales când e vorba de propriile voastre vise. Mergem mai departe și pe casa a 6-a, care ne vorbește de sănătate, ne vorbește de viața voastră, cum vă organizați voi în viața voastră de zi cu zi, un 6 de spade. Aici trebuie să vă spun că acest 6 de spade vine să vă anunțe că cei care ați avut ceva probleme cu sănătatea, eu spune că încet, încet, poate să zic așa în prima jumătate a lui 2026, va fi o tranziție destul de dură în a vă recupera tonusul, în a vă recupera vitalitatea sau în a trece peste o anumită problemă de sănătate. Dar, din punctul de vedere al sănătății, voi va trebui să faceți un drum. Va trebui poate să încercați la o clinică nouă, la un medic nou, poate chiar într-o țară nouă, rezolvarea acestor probleme de sănătate. De ce? Pentru că într-un fel sau altul tu cauți o rezolvare și e firesc până la urmă să se întâmple așa. Nu știu, eu aș zice că va fi într-adevăr poate și o mică problemă din cauza bănuților, dar sunteți dispuși să nu vă lăsați și asta e cel mai important, pentru că indiferent de cât de grea este această tranziție, voi nu vă lăsați și veți încerca să rezolvați respectiva problemă de sănătate cu care poate unii dintre voi vă confruntați. Dacă nu vorbim de acest aspect, aș spune că casa aceasta care de obicei vorbește de viața voastră, cum vă organizați voi în viața voastră de zi cu zi, a spune că în permanență nu vă veți lăsa și atunci când vedeți că un lucru nu merge, veți căuta altul nou, nu veți bate pasul pe loc și asta este un lucru bun. Eu pot să vă spun cu acest 6 de spade că tind să cred că totuși, chiar dacă vorbim și de sănătate, chiar dacă vorbim și de felul în care sunteți voi organizați, nu este un lucru rău. Important este să nu stai pe loc. Da? Pentru că poți găsi soluții și asta este cel mai important. Găsirea unor soluții. Mergem mai departe și trecem la casa a 7-a. Avem un 10 de cupe. Casa a 7-a ne vorbește de viața voastră sentimentală, dar și socială, iar cu acest 10 de cupe, ce să vă zic, dragilor, că este de bine. Din punct de vedere al vieții sentimentale, se pare că 2026 se anunță un an foarte bun pentru stabilitate, da? Pentru acea armonie, pentru acea plenitudine la nivel emoțional, mai ales pe partea asta a relației. Posibil chiar unii dintre voi să se căsătorească în 2026 și să fie chiar o legătură destul de durabilă, da? Putem vorbi de aceia dintre voi care sunteți deja într-o relație și care veți împărți aceleași valori cu perechile voastre, veți avea aceeași conexiune profundă, armonioasă, iar chiar și cei singurei să știți că acest an pentru voi vă poate aduce o relație foarte importantă. De ce? Pentru că respectiva energie, respectiva persoană va avea aceleași valori ca și voi, ceea ce eu zic că este de bine, da? Și chiar din punct de vedere social veți fi mult mai cum să spun eu, mult mai atașați sau mult mai deschiși, mult mai sociabili, dar cu precizarea, acest lucru se va întâmpla dacă ceilalți, din punct de vedere social, prieteni, amici și așa mai departe, colegi de muncă, asociați, dacă aceștia vor împărți aceleași valori cu voi, ca și ale voastre. Mergem mai departe, casa a 8-a. Casa a 8-a ne vorbește de acele schimbări importante care pot apărea în viața voastră intimă, acele,
cum să spun eu, care sunt finanțele poate ale perechii voastre, da? În general ne vorbește de acele schimbări importante care pot veni atât la nivel financiar, moral, spiritual, cât și intim, da? Și avem un rege de bâte, avem aproape toată casa regală a bâtelor. Dragilor, voi veți fi regi, iar schimbările importante din viața voastră în 2026 ne vorbesc despre faptul că nimic nu te va opri, nu-ți va fi frică de provocări și nici n-are cum, cu atât de multe planete care vor intra în martie în zodia voastră, veți fi așa ca un taifun și care, ca și cum ai spune, știi care e problema? Eu nu am teamă de nimic, vreau să fac ceva cu viața mea și indiferent dacă veți avea mici perioade firești, până la urmă și normal, mici perioade temporare care să vă simt așa, să atârne un pic greu, dar asta nu vă va opri pentru că veți merge înainte. Aș spune că veți reuși să rezolvați anumite probleme, indiferent de ce aspect vorbim, că vorbim de aspectul intim, că vorbim de partea asta emoțională sau tot ce ține de evenimente importante, tot ce ține de schimbările astea importante din toate categoriile vieții unui om, voi veți reuși să le rezolvați și cred că singura atenționare cu care vine acest rege de bâte este acela totuși să vă țineți un pic în frâu impulsivitatea și aroganța. Da? Mai ales cu precădere în prima jumătate a lui 2026. Așa că, dragilor, aveți istețime să obțineți lucruri, mai ales pe plan financiar, și asta să vă aducă câștiguri de bănuți. Cumva sunteți pasionali, dacă vorbim de viața intimă, sunteți foarte pasionali, foarte seducători și chiar și atunci când poate într-o relație se schimbă ceva important și apar lucruri negative, cumva îți dai seama că e o muncă colectivă și că trebuie să lucrezi atât tu cât și perechea ta ca acea situație să se stabilizeze și să-și urmeze cursul firesc și pozitiv. Atât pentru voi cât și pentru celălalt sau cealaltă. Haideți să vedem casa noua. Casa noua care avem un 2 de monede. Casa noua ne vorbește de acele descoperiri, de acele noi orizonturi cu care vă puteți confrunta de-a lungul lui 2026 și trebuie să vă spun că sau acel spirit, să zicem așa, de aventură, cât și de călătoriile lungi. Dragilor, să știți că 2-ul de monede, pe partea asta a călătoriilor lungi, îmi vorbește despre situația asta în care vă adaptați. În general, călătoriile lungi pentru voi și tot ceea ce vine nou în viața voastră este de fapt, vă ajută destul de mult pentru că vă veți adapta foarte bine și veți reuși cumva să țineți în balansă atât resursele voastre cât și nu știu, veți avea așa o capacitate destul de agilă, destul de abilă de a ține cumva sub control atât poate partea financiară cât și partea asta de muncă. Iar din punctul ăsta de vedere al descoperirilor, ca să zicem așa, da, pentru că casa nouă este guvernată de către Săgetător, care este aventurierul aventurierii zodiacului, trebuie să vă spun că veți ști să manevrați destul de bine situațiile. Chiar destul de bine și sunteți mult mai practici, mult mai isteți,
și vă puteți adapta extraordinar de bine cam în orice situație, indiferent de ce noi orizonturi, de ce lucruri noi apar în viața voastră, ceea ce nu este o energie rea deloc. Casa a 10 avem un 7 de spade, aici este interesant. Viața publică, ca să zic așa, sau din punct de vedere mai mult profesional, care vor fi cele mai mari reușite ale voastre. Aici trebuie să vă spun că veți avea un pic, nu că istețime, veți fi un pic șireți, ceea ce până la urmă nu este nimic rău. Din punctul ăsta de vedere al celor mai mari reușite ale voastre în 2026, acestea vor depinde foarte mult de felul în care voi veți acționa, veți gândi. Veți fi înclinați să faceți lucrurile cât mai în tăcere, fără să faceți foarte multă vâlvă, doar că trebuie să fiți un pic atenți, pentru că atenți, să nu vadă lumea, știi cum e, să nu vadă stânga ce face dreapta, dar puteți să lăsați urme. Șaptele de spade spune totuși, vine cu atenționare și zice așa, că ar trebui, poate, în primul și în primul rând, să nu fugiți înaintea problemelor, să nu vă puneți voi într-o poziție vulnerabilă sau fragilă, sau să încercați, probabil că veți încerca să faceți lucrurile în propria voastră manieră, ceea ce, cum am mai spus, nu este ceva rău, dar trebuie să le faceți corect. De asemenea, pentru ca voi să aveți mari reușite în acest an, trebuie să acordați un pic mai multă atenție la persoanele în care s-au dovedit a nu mai fi de încredere. Pentru că e posibil ca aceste persoane să se cam interpună, în acele realizări atât de importante pentru voi. Așa că, într-adevăr, folosiți-vă istețimea, folosiți-vă, cum să zic eu, strategia, fiți buni strategi, dar mare atenție la persoanele care v-au dovedit deja, care și-au arătat deja cealaltă mască și s-au dovedit a fi de neîncredere, că nu mai puteți avea încredere în ele. Pentru că ele, într-adevăr, pot interveni într-un mod negativ în realizarea celor mai mari planuri, proiecte pe care voi le veți avea de-a lungul lui 2026. Avem casa 11, un paj de spade. Dragilor, dacă stau bine să mă gândesc, avem al câtelea început? 1, 2, e al treilea, cred că, nu? Da, al treilea. A treia carte care îmi arată începuturi noi. Dragilor, pe casa 11, care ne vorbește în general de amici, prieteni, copiii voștri, am un paj de spade. Un paj de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, poate rezonează cu careva dintre voi care aveți copilași în aceste zodii. Nu este obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun. De asemenea, casa 11 îmi vorbește nu numai de prietenii, ci și de relațiile de dragoste și prietenie și, în general, așa, de capacitatea voastră de a atât de a elabora proiecte, cât și în a le executa. E vorba de acele planuri pe care voi vi le faceți în comun, poate cu partenerii voștri sau cu amicii voștri, da? Dar, de asemenea, ne vorbește și despre copii. Așa, să zicem, pe lângă aceste lucruri mai putem vorbi și de, pur și simplu, de norocul vostru. Poate să fie vorba și de acest lucru. Trebuie să vă spun acum, cu acest paj de spade, dacă vorbim, nu știu, de amici, să știți că o să-i cam dați la o parte pe cei care vi se par foarte obositori. Bine ar fi ca în acest an totuși să fiți un pic mai selectivi în ceea ce privește prieteniile,
așa cum bine am văzut, cei care deja s-au dovedit a fi lipsiți de încredere și voi nu mai puteți să le acordați încrederea, nu faceți greșeala să credeți că domne s-a schimbat și să vă apucați să spuneți planurile voastre, să spuneți ce aveți voi de gând să faceți pe viitor, pentru că acum știți cum e, că nu toate persoanele sunt de bună credință și de multe ori, chiar dacă nu vor să-ți facă rău intenționat, faptul că îi roade invidia este deja o energie negativă care o emană în univers și pe care e posibil să o și captați. Și atunci de aici apare și această stare, mai ales că, după cum bine vedem, coincid foarte bune cu proiectele voastre importante pentru 2026. Dacă vorbim de copii, copiii, să știți că vor fi destul de, mai ales cei care aveți copii în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, veți avea așa mici conflicte, poate, cu ei. Nu știu, ar fi bine totuși să vă dați un pic de spațiu, ca să zic așa. În ceea ce privește copilașii, vor fi niște copii care e posibil să le placă să cunoască foarte mult, să fie atenți în 1000 de lucruri, dar să nu se axeze strict pe ceva anume. Iar lucrul ăsta să nu prea vă placă, voi fiind o zodie mult mai organizată și mult mai autoritară în același timp. Așa că pot apărea mici conflicte de-a lungul lui 2026. Dacă vorbim de acele... Hai să vorbim de partea voastră norocoasă. La voi partea voastră norocoasă va trebui să vă construiți în acest an. De ce? Pentru că va conta foarte mult de comunicare. Va trebui să fiți, știți cum, cu ochii într-o parte și urechile stânga-dreapta, să aveți așa o vedere... cum îi spune, Doamne? Vai, că vreau să spun multe și câteodată... o vedere așa de ansamblu, da? Să fiți cu ochii și urechile în 50.000 de locuri, iar asta vă va ajuta pe voi, ca să zic așa, să aveți și un dram de noroc. Informația, dragilor, atenția și analiza pentru voi vor fi esențiale în acest an. Mergem mai departe și casa 12, foarte interesant, avem turnul. Casa 12 vorbește de acele preocupări interne, de acele atenționări care în același timp te vor îndemna când să nu iei decizii importante, când să mai aștepți. De ce? Pentru că e casa în care o forță mai presus de noi, cumva, preia conducerea. Eu aș spune că karma pentru voi în acest an, sau mai bine zis, haideți să o luăm așa cât mai simplu, în anul 2026 veți avea parte, că acum, Ana, e și un an de plin transformări, veți avea parte și de evenimente care o să vă ia prin surprindere, care poate chiar o să dea cu voi de pământ, metaforic vorbind. Dar ele vin, dragilor, și le puteți evita sau le puteți minimaliza efectul aparent negativ. Da? Prin atitudinea voastră, prin corectarea acelor lucruri care încă n-ați reușit să le corectați în 2025. Trebuie să vă spun că în 2025 am avut ocazia asta. Au ieșit, și ați văzut bine, și la nivel mondial și în viața noastră de zi cu zi, au apărut lucruri, au apărut mizerii, tot au apărut lucruri la care nu ne-am fi gândit, dar ele au început, universul a început curățenia. Dar acum, cum bine știm, imaginați-vă că pământul, societatea, umanitatea sunt o casă. Și universul, ca o gospodină bună, a zis gata, începem să curățăm frumos, pentru că se apropie un nou ciclu și trebuie să fie totul curat, pregătit.
sunt reminiscențele, ce a rămas în urma acestei curățenii, că mai dăm cu măturica, se mai pune un prafici colea, care cumva trebuie scuturat, trebuie eliminat. Așa că chiar și atunci, când de-a lungul lui 2026 aveți parte de aceste situații pe care voi le veți percepe negativ și este perfect normal, pentru că în afară de faptul că te vor lua prin surprindere, pur și simplu te vor zgudui, te vor scutura în ideea de a-ți spune aici trebuie făcut ceva. Este ultima strigare a Universului, a Divinității, în a ne spune mai ai asta de făcut. Este Chiron care intră în zodia voastră pe lângă alte 5 planete în martie, care spune, știi, asta n-ai rezolvat-o, rana asta mai trebuie pansată, trebuie vindecată, nu poți să începi un ciclu nou de viață dacă ești rănit, dacă ai situații care te trag în jos. Da? Pentru că vorbim și de un an cu număr 1, așa că nu trebuie să vă sperie, trebuie să le luați aceste evenimente care aparent or să vină și le veți percepe negativ, dar o să vedeți că după un timp ele te forțează să faci anumite schimbări în viața ta care se vor dovedi mai târziu au fost constructive. Așa că nu trebuie să vă speriați atunci când Universul, Divinitatea preia controlul, o face pentru binele vostru. Haideți să vedem care este surpriza sau poate sfatul, cine știe, haideți să vedem. Dragilor, surpriza, în primul și în primul rând, ce frumos! Surpriza anului 2026 pentru voi va fi la nivel personal. Voi, într-adevăr, din punct de vedere material, în special, veți avea ocazia să, cum să spun eu, să vă redresați, să vă echilibrați. Da? De ce? Pentru că dacă ai avut mai puțin, ai șanse mari să ai mai mult și aici nu vorbim doar de bogăție materială, da? Putem vorbi și de o familie frumoasă, de o pereche foarte bună, care să vă facă să vă simțiți împliniți. Faptul că avem decizii, avem o contemplare, avem o decizie importantă pe care voi o veți lua de-a lungul lui 2026, poate între două persoane, între două direcții, lucrul ăsta te va ajuta să crești la nivel personal și să-ți activezi, ca să zic așa, și nu numai să-ți activezi, ci să și îți integrezi această trezire. Este un an în care se schimbă, cum se zice, se schimbă nu numai mentalitatea, ci pur și simplu se activează ceva în voi care o să vă ajute să vă realizați, să vă simțiți realizați la nivel atât personal cât și financiar, ceea ce nu este bine deloc. Că aveți parte când de una, când de alta, totuși este de bine. Așa că, dragilor, eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine de-a lungul lui 2025. Încă o dată, chiar dacă am spus și la celelalte lecturi, vă doresc un 2026 plin de curaj, în primul și în primul rând, plin de curaj și de conexiune cu voi înșivă și cu acea lumină dumnezeiască pe care o avem cu toții în noi, ne-a fost dată de Marele Creator, să o redescoperim, să o scoatem de acolo din întuneric și să redevenim noi. Așa că, încă o dată, la mulți ani pentru 2026, toate cele bune și, desigur, să fiți iubiți, dragilor, și în acest nou an atât de curios. Până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine și, desigur, să fiți iubiți și apreciați, dragilor.